Salutare toată lumea, bine ați venit la un episod al nostru. Astăzi facem provocări nebune 2. Ieri am fost la Hunedoara, nu la Hunedoara, am fost la Târgu Jiu în excursie cu școala și n-am putut să filmez pentru că au fost prea multe țipete, multe țipete și atunci nu puteam. Da, bine. Îmi cer scuze că nu am postat de mult, dar asta este. Da, bine. Hai să vă las chestiile astea să trec la video. Da, bine. Prima provocare e du-te la librărie, cumpără un borcan de cerneli și folosește-le. Da, bine, o să fac asta. Da, am luat astea. Da? Și avem cernele. Aici scrie că sunt 50, hai să vedem dacă sunt 50, o le număr. Stai acolo, și puțin imediat. Este prea mult de numărat, așa că ce o să facem noi? Revenim. Da, eu am numărat toate cernelele astea, dar aici îmi spune că sunt 50, dar de fapt sunt 60, nu înțeleg de ce. Și am numărat și de 2 ori. Și toată mi-a rămas, pentru că na. O fi greșită la tipet. A doua provocare e să mânc hârtie, dar nu înghiți. Păi, să nu înghiți. Hârtie. Nu e bună. Nu e bună hârtia. Iac. Are un gust așa. N-are niciun... De fapt, hârtia nu are niciun gust. Chiar niciun gust. Mă rog. A treia provocare este să iau șosetă și să fac teatru de marinete. Da, bine. Poate și pe asta. Bun. Avem aici papușile. Salut! Eu sunt doamna Șosetă! Ceau, ceau! Eu sunt domnișoara Șosetă! Ceau, ceau! Nu vreau și să fac teatru, da? Am făcut și eu ce am putut. Păi, ce să facem noi altceva? Nu stau bine deloc pe scaun. Mă doare rău spatele pentru că am căzut la handbal. Mă doare foarte rău și genunchiul. Habar n-am ce am. Vorbesc serios. Chiar nu știu. Și am văzut că avem un nou abonat, Ruth. Da. Ai, colega mea, e super. Mersi că te-ai abonat la mine. Ești cea mai bună. Ok. Mă uit așa prin camera mea și chiar vă spun că aș vrea să o decorez cu ceva. Chiar aș vrea să o decorez pentru că mi se pare așa foarte plictisitoare. A patra provocare e puneți pantaloni în cap. Să-mi pune pantaloni în cap. Păi pune pantaloni în cap. Ok, mi-am pus pantaloni în cap. Așa. Am stat bine cu pantaloni în cap. Îi lăsăm deocamdată aici. Poate mai facem provocări cu ei. Da.
N-am niciun chef de filmat, vă spun, dar m-am gândit și eu că n-am făcut episod și atunci chiar aș vrea să dorm acum. Chiar aș vrea. Aș vrea din tot sufletul meu să pot să dorm. Să fac nani. Bun. Te provoc să-ți arăți penarul. Ce provocare e asta? Penarul. Iar o provocare. Bine, e așa mai nașpa. Te provoc să-ți arăți carnetul. Carnetul. Bine. Nu am o notă mai mică decât B. Adică 8, cred. Ok. Aici sunt eu când eram mică. Câteva note. Nabi. Te provoc să nu mai faci vlog. Da. Bine. Am vrut să zic și această provocare pentru că am o muscă ce că am vrut să spun și chestia asta pentru că vă rog să nu mai lăsați provocări de genul pentru că chiar mă enervează astea. Frate, dacă nu-ți place vlogul meu, dezabonează-te sau fratele meu, dacă lasă-mă în pace, poate mie îmi place să fac vlog. Păi, fratele meu, fă-ți o morișcă. Să fac eu o morișcă? Păi eu nu o să fac o morișcă, că am deja o morișcă. Bine, eu cred că asta e morișcă de vlog. Și nu prea mai am timp la dispoziție să fac și eu. Da, am văzut că de când am pus la provocări nebune 1, cred că avem 7 abonați și asta pe mine mă bucură pentru că pe ce vlogger nu l-ar bucura faptul că are mai mulți abonați. Asta spuneți-mi și mie. Dar e foarte drăguț că eram și țipat și mă dor mai mult pe mine. Na bine. Te provoc să faci chestia cu zâmbetul și după aia ești tristă. Cred că... Da, provocarea asta mi-a dat o colegă care... Această provocare a văzut-o la Tirenea 6979 și atunci s-a gândit să mi-o da și mie. Dar, apropo, abonați-vă la Tirenea 6979 și dați un like și un share pe Facebook. Ok. Da, cred că mi-a ieșit. Na bine, avem deja 1 minute. Știu că nu cred că am făcut multe provocări, dar eu nu pot să le fac cu toate. Vă mulțumesc că avem deja 7 abonați sau 6. Vă mulțumesc că vă uitați la episoadele mele și că sunteți abonați. Cu acest episod am terminat. Goodbye! Pa, pa!